sunt Ștefana și azi facem un nou videoclip în care voi juca Wolf Online. Dacă vă place jocul ăsta, nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canalul meu. Să începem. Ce? Nu mă așteptam la asta. Oh, wow. Am găsit ceva de mâncare. Ne apropiem. Sper că e un... Ok, avem 25 de puncte. Mai căutăm chestii. Oh, wow, un elefant. Da, a murit, deci cum să de ce m-ar chema tu aici? Am găsit ceva de papa. Da. Oh, hei, eu tocmai elefant. Super! Yeah! N-am mai avut în viața mea un noroc mai mare. De 2 ori în acea zi, a?
urmăresc din cer! M-am ținut și... Ei, super! Sunt tot pe serverul ăsta, așa că... A, da, uite aici. Pe... Ăsta e rinocerul, nu, ăsta e elefantul. Un vampir? Unde vampir? Wow! Un vampir! Da! Mai am puțin și ajung. Stați, am ținta aici. Vampirul e aici. Tu ești tot de asta? Poți să te chemi? Nu știu, dar uitați vampirul. Oh my god. Cheamă-mă. După ce te-mi mâncare. Cheamă. Cheamă pe... Nu poți. Ești chemat. Chem eu. Oh my god. Chem mai la mine. Ok. Chem... Tipi. Nu ești la mine. Ești pe serverul tău. Ia, dă-mi un semn. Vampirul, stați. Oh, ia te uită, vampirul, mi-era dor. Oh, super! Am omorât vampirul! Nu-i corect! Nu mi se pare corect deloc! Eu eram în treaba mea! Oh! Vampirii ăștia! Da, cine m-a chemat tu? Mă urmărește un... Oh, Mountain Gold. Mă opresc până nu omor vampirul ăla sau ce mai fi. Ești foarte urât, să știi. Nu am ce să spun. Yes. Ne omorâm primul noi, nu? Unde e piciorul meu? Oh, I love it. Pe ce server ești? Nu știu. Nu, aici la lumii. Woodland. Asta. Ok, hai că poate ne întâlnim. Nu văd ăla. Da, sunt pic doi la mine. Te chem. Da, ești tu, da, te-am găsit. Ah, ne-am găsit, super. Îmi zic Alfa, Stefan, Da, normal. fugi, în timp mare. Uite, dacă ești pe server.
vreau să mă mănânc și eu. Unde ești? Cheamă-mă. Haide, vină la hrană. Mănâncă-te. Ce savuroasă. Da. Haide că te cheamă. Hai, cheamă-mă. Bugează. Hai, Vlad, nu te bugat acum. Oh my god! Fugi! Vină încoa, boss! Fugi dacă fugi! Ai murit? Nu! Vin spre mine! Nu, spre mine! Oh my god, no! Mai mult! Te joci acum cu Andrei! Oh my god! Holy shit, vin după mine! Andrei, cheamă! Da, hai, gata. E la Andrei! Fugiți cu toate în spate vostru! Vină după mine, Andrei! Vină după mine! După noi, dacă Băi, suntem poate în spate. N-avem cum să te prindem. Oh my god! Run! Ăștia au ceva cu mine! Nu, cu toți au. Dar nu-mi dau seama în ce direcție iau. Dar fugiți cu toții! Nimănui nu-i pasă! Bă, fugi! Fugi, nu contează, e rapid. Da! Haide că te-am ținut! Gata, fugi! Nu, moartă! Fugi! Haideți pe mine cu dragonul! Nu că poate fi din spate. Te rog, domnule Gata, Uriaș. intră lumea cu dragonul! Ok, hai pe lumea cu dragonul! Haide, mă! Măcar pe lumea cu dragonul nu mori în 2 secunde. Da, ca ăia! Adică te chemăm. Cheamă! Gata, te chemat! Cheamă-mă tu, Andrei! De ea, cadavru. Am murit eu! Cine vrea Cheamă. pe lumea? Hai pe lumea normală! Asta... Arcanul. Hai cu asta, hai pe asta cu pești! Poți să mă aștepți acolo? Da, te aștept! Ai jucat cu mine, hai. Ok. Cheamă. Hai, ești aici? Cheamă. Cheamă-mă tu, Andrei! Bine. Veniți ambii, pleacă tu. Ok, Da, da. te-am văzut... Da, uite-te! Eu sunt cu Da, Andrei. știu, dar nu fugi, nu mai Hai în apă! Hai în apă! Bine. Eu sunt deja în apă, tocmai am intrat. Și eu. Hai, vină după mine! Unde ești? Uite, asta sunt eu, care vine acum spre tine. Ah. Hai spre mine, hai după mine. My God. De fapt, Fugi de el. Haideți să vedem cine, dacă reușești să te ascunzi mai bine de el. am găsit un pește. Haideți după mine. am găsit un pește. Jumătate, ok? Uite-l. Nu, să lăsăm tot ce cu tine. Lasă el, Ștefane, că tu n-ai nicio, el n-are nicio stea. Nici eu. Adică... dispărut. Lasă pe Ștefane să mă Îi dau eu hrana. Da? Nu! Că așa o să ai mai multe puncte pentru că îl omori. Da. Îi prind eu și ți-o dau Da, ai ție. mai multe puncte dacă îl prinzi tu. Ia acum. Uite că ia ca fost. Nu e pe apă, e pe... Pești. Bravo! Boss! Ștefan, așteaptă-mă! Nu mai fugi de Andrei. Am fost chemată de mine. Hai bă, Ștefana, e acolo. Băi, înainte să ai. La vreată de cu bine. Ștefana, stai un pic că vreau să te chem și eu. Da, ia mănâncă. Lasă-mă un pic. Și vă chem eu pe voi. Te-am chemat eu de prima dată. Lasă. Tu ai venit, nu mai vreau. Sunt urât.
După tu. Și am o stea, apropo. O, ce tare mănânc. Hei, Normal, noi avem și dinainte eu. am o stea. Uite, am o stea. Iar noi avem tot. Zice meu, gata. Haideți pe home. Home. Apăsați pe home. Mergem acasă. Sper să ne întâlnim. Porcărie. Mine e mai tare măcar. Da, home acasă, adică. Ia la fel ca noi. Ok. Sau nu ia că trebuie să mai tare. Iată mai bine. Mi-am luat la fel ca voi. Ok, nu contează. Băi, nu pot să apăs ok, gata. Ok, prieteni, cam atât pentru episod de azi, pentru că am filmat deja 17 minute și 42 de secunde. Niciodată nu am filmat mai mult de atât. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi lăsați un like și să vă abonați la canalul meu. Aceasta a fost Ștefana XD și ne întoarcem în curând. Pa!